Toată lumea, numele meu este Radu și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Și dacă nu ați dat like și nu v-ați abonat, chiar vă rog să o faceți. Și nu uitați că testez mituri. Testez multe mituri. Da, să mi-a venit aici o notificare. Bun, să scriem la acest minutom sal. S-A-L-L. Sal. Să vedem. Lider. Dar sigur nu e el liderul. A scris sal, lider, da. Ia, Andrei. Ok, haideți să-i dăm un solo showdown, fraților. Nu. Eu ți-am zis dacă vrei să facem team, dar tu n-ai vrut. Nu, fraților, eu am făcut așa cum să faci team. Adică dacă nu știați, când se face team se rotește caracterul precedent. Opa, vine Carl, pleacă de aici. Mulțumesc. Vine Carl, se lisă în loc, se lisă înt. Cred că iar o să câștig. Bă, dar lasă măcar Silisantule. Loc Silisantule. Lasă măcar Silisantule, loc Silisantule. E frică la mă relansează, fraților, vă dați seama că e frică. Suculețul! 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 De mă! Nu recunoaște că e frică. Las că mai e suculețul. Am așa se câștigă un meci. Mr. Beast. Bun, bă, lasă-mă în pace. Bun, fraților. Și cum am mai zis, nu uitați să dați
like, să vă abonați și v-am mai zis că testez și mituri. Da, și am fost luat din prima, fraților. Asta e viața. Ok. Mersi, Dynamite. Am câștigat trofee? Nu. Am pierdut trofee. Bine, am point. Dar luați-l voi și lăsați-mi. Bă, să nu mă lasă în pace. Nu înțelegi când n-am, nu înțelegi. El e un neînțelegă. Raul. Raul nu mă înțelege. Doi gay. Plus 1 e bine. Mai bine decât nimic. Bun. Cam atât cu acest episod pe ziua de azi. Eu v-am fost Radu și ne vom revedea data viitoare. Bye bye.